Marian Rârea, nu știu dacă am dreptate sau nu, dar mie mi se pare că în cariera dumneavoastră cinematografică putem distinge două perioade destul de diferite și să le distingem net. Adică perioada dinainte de 89, când ați jucat mai degrabă mai mult în comedii și când spectrul magicianului era foarte puternic asupra amploaurilor din cinema și după 2000, odată cu apariția tânărului cinematograf, roluri dramatice, de o anume sensibilitate, care v-au pus într-o altă lumină pe ecran. Nu mă refer la teatru, pentru că în teatru este varietatea și amploarea rolurilor pe care le-ați avut este cu totul alta. Și v-aș întreba așa pentru început, în cariera asta, cât v-a folosit magicianul și cât v-a dăunat? Cu toată reputația lui, cu tot... Da, în primul rând, pentru un actor să joace într-un film și înainte de 89 și după, e un fel de recunoaștere. Ești investit, ești dorit pe un platou de filmare și atunci, sigur, intervine acea vanitate a fericirii, că nu pot să-i spun altfel, că tocmai eu am fost alesul din cei 20 de actori care fac film în acea perioadă. Sigur că experiența... Și am fost fericit întotdeauna când mi s-a oferit un rol în film și în televiziune. Dar, într-adevăr, până în 2000, spectrul magicianului era prezent în tot ce făceam. Nu numai că era prezent, dar era și susținut de oameni care nu voiau să scrie de magician. Spuneau, nu, în televiziune ce faci este puțin probabil să credem că asta este meseria de actor de film. Zic, nici n-am vrut să fie meserie de actor de film, am vrut să fie doar o continuare a teatrului, un joc foarte important pentru orice actor. Iar atunci când vii și joci alături de cei mici, nu poți să vii decât cu adevărul lor. Cinstit să fiu, libertatea de pe scenă și pe urmă de pe din film, am câștigat-o cu acea experiență a magicianului. Nu ne-am propus, fiind o echipă, și despre echipă o să-mi revin puțin mai târziu, nu ne-am propus să creăm un eveniment, un fenomen, doar câteva evenimente și să reinventăm povestea și un personaj și cam atât ne-am propus. Dar se pare că televiziunea te aruncă în această zonă din care nu mai poți ieși. Mi-aduc aminte, după un filmuleț pe care l-am făcut la Castelul Brand, după povestea cu spaima smeilor, mi s-a spus din acest moment nu vei mai putea scăpa de televiziune. Și am zis, nu, eu sunt actor de teatru, eu aștept filmul, nu se poate să... Și, într-adevăr, din acel moment am devenit, m-au adoptat copiii și am devenit magicianul celor mici. Celelalte creiese s-au speriat că n-au mai găsit-o pe... Speriați-vă! Prietena lor. Mai tare că nu vă crede nimeni! Vai de mine s-au speriat! Ia vină dumneata aici, Rareș. Vină puțin aici, te rog, să mă ajut. O să-ți dau un măr ca să taci. Tu ar trebui să-l mănânci pe tot. Dacă nu mănânci pe tot... Stai aici lângă mine ca să mă ajut. Da? Ce spune povestea mai departe? Dar n-ați avut și un pic sentimentul de capcană în niciun moment? Că nu. Sunteți prins în pielea acestui personaj? Nu, actorul joacă și atunci când suntem învățați, crescuți în facultate să jucăm în fața oricărui public, atunci, și dacă înțelegi lucrul ăsta, atunci povestea cu teatru pentru copii sau film pentru copii îți e benefică.
Nu, n-am avut. Mai cu seamă că și jucam la Bulandra, pe scenele Bucureștiului, lucruri paradoxal foarte puternice. Jucam texte de Shakespeare, Chekhov, Marivaux, Molière, Caragiale, deci nu am dus lipsă de legătura între public și mine prin scenă și prin teatru. Dar, într-adevăr, te aruncă într-o zonă filmul sau, hai să spunem, imaginea care le intră spectatorilor în fiecare duminică în casă, pe care nu mai poți controla. Adică nu poți să mai alegi, hai să fac asta, hai să nu fac asta. Totul merge de la sine și încerci să-ți găsești o libertate a jocului în privința spectacolului sau filmului, în ghilimele, pentru cei mici. Această libertate o am și acum, numai că după anul 2000, într-adevăr, temele au fost altfel luate în serios. De tânăra generație de regizori, de echipe pe unii dintre ei chiar îi crescusem, cu magiciani, și atunci intervenea acel respect extraordinar pe platou. Lucrurile au devenit din ce în ce mai importante pentru că rolurile erau de o anumită sensibilitate, de o anumită forță și mai târziu puțin s-a întâmplat, fără să-mi dau seama, ca din tânărul magician al copiilor, tatăl tânăr, să ajung în multe din filmele noi generații, să fiu ales ca tată al protagoniștilor, al celorlalte personaje din film. Și o țineți pe mama cu super perfuziile alea așa, ca să văd eu ce drăguț sunteți. Dar ce credeți, că-s prost? Alex, exagerezi, Alex. Ce, Alex? Sigur că putem vorbi de ultimii ani, unde am fost redescoperit ca actor de film. Ceea ce m-a încântat. Spuneam mai devreme că pe platourile de filmare mă simțeam foarte bine pentru că erau tineri pe care îi crescusem cu magicianul. Am spus că revin la tot ce înseamnă tehnic pentru că, pentru cei care nu știu, în spatele imaginii pe care o văd spectatorii pe ecran este o echipă mare de oameni care muncesc și care creează, de fapt, misterul filmului pe care îl vede spectatorul pe ecran. Spun mister pentru că la un semnal, o echipă întreagă de 40, 30, 20, 50, 100 de oameni să nu mai scoată niciun cuvânt, să nu respire, pentru ca tu, împreună cu regizorul, să avem confortul creației, tu să ai confortul creației, nu e puțin lucru. Dimpotrivă. Să știi că directorul de imagine, camera funcționează pentru tine, să știi că recuziterul stă în stânga sau în dreapta ta cu sufletul la gură ca să iasă foarte bine secvența, să știi că lumina este pusă special pentru tine de maestri care au o meserie a rafinamentului, să știi că acele costume reîmbrăcat și-au fost gândite special pentru tine. Ce să spun, toată echipa, directorii de producție, absolut toți sunt în sprijinul tău și țin cu tine. Întotdeauna m-a fascinat și mă fascinează și acum. Sunt niște oameni pe care i-aș pune în ramă oricând, i-aș aduce întotdeauna aproape de sufletul meu, pentru că fără ei nu cred că se poate face acest lucru. A sunat Alice că vine peste 10 zile. E, cum așa? Da, și-a zis și că vine cu prietenul ei, cu Alin, să-l cunoaștem și noi. Păi
americanco! Da, I want to introduce you to my mom's sister, Sanda. Sănătate! God bless America and Romania. Își fac datoria fiecare Nu. pe compartimentului, dar îți creează confortul ca tu să poți să dai cât Da. mai bine și cât mai mult din tine. Asta e foarte adevărat. Mai mult, am sentimentul, sigur că asta ține și de profesie. Întotdeauna când mă uit la un film și văd o secvență și mijesc ochii ca la o operă de artă, simt în spatele acelei secvențe prezența lor, cu sufletul lor, cu privirea, cu ascultatul lor, cu oboseala lor, cu misterul lor. Ceea ce întotdeauna pentru mine a fost fascinant și de câte ori văd și nu fac parte din film o mașină de electrică sau mașinile care sunt adunate în jurul unei secvențe pe stradă, am așa o zonă de respect, mă duc în cer, dacă pot să-i văd, să-i salut, ei mă salută, dar totul este așa ca și cum și eu sunt obligat, chiar dacă nu sunt în film, să redau această formă magică de a-i respecta. Aș vrea să ne întoarcem un pic la personajele astea din filmele ultimelor ani, să zic, din Dragoste cu cele mai bune intenții, Sunt o babă comunistă, Cuscri. Creați un personaj care, adică personajele astea seamănă între ele, pentru că ele sunt elementul de echilibru, de un calm și o așezare specială, de înțelepciune și aș vrea să vă întreb cât corespund ele cu firea dumneavoastră a omului, Marian. Da, o distribuție pentru un film este o distribuție la nivelul imaginii. Regizorul te distribuie pentru că la început corespunzi cu o idee sau cu ce gândește el despre personaj. Și te duci la o probă. Din discuții în discuții sunt atinse niște puncte ale personajului pe care regizorul le-a gândit sau le simte și în momentul acela devii interesant sau nu pentru viitorul rol. Nu sunt ales pentru că n-aș fi așa. Probabil că așa sunt. Probabil că asta se vede în ochii mei. Știm cu toții, actorul joacă în film cu ochii, în primul rând. Cred sau aș vrea să cred că personajele de care ați spus, tații pe care i-ați numit, pe care i-am jucat, sunt într-un fel interior ca mine. Dar să știți că acolo, pe platou și în timpul repetițiilor, actorul este obligat să și propună. Să vină în ajutorul regizorului. Să nu lase chiar cu gândurile lui. Să îi înțeleagă foarte bine intențiile regizorului și să meargă să le construiască împreună pe interiorul lui și împreună să reușească să convingă viitorul spectator. Noi am zis doar să vă cunoașteți. Nunta vrem să o facem noi, cum vrem noi. O fi nunta voastră? Dar o fac eu. E clar? Că nu mai chinui 20 de ani să o crezi pe Mariana, ca să vii tu să bași picioarele în munca mea. Tanică. Zici tu ceva că ești bărbat. S-a schimbat mult, Piteștiu. Mi-aduceți în casă toți stâmpiții, toți cretinii. Aveți grijă să nu exagerezi. Nu exagerează, da. Așa impresie m-am făcut. Ciao, amici! Aoleu. Come va? Mă termină psihic prostul ăsta. Pe mine mi se pare interesante personajele astea că sunt un amestec de nu tristețe și optimism, de oboseală, oboseală, poate oboseala vârstei personajului respectiv și în același timp de
vigoare, de încredere, pentru că el susține celelalte personaje într-un fel, moralmente. Și mi se pare că nu cred că este o întâmplare că aceste roluri vi s-au hărăzit, să spunem cu... Da, de aceea vă întrebam și care sunt extrem, extrem de interesante personajele și rămân în memoria spectatorului. Da, nu, sigur, nu este întâmplător că am fost eu distribuit. Era nevoie de această figură și această, hai să spunem, bonomie. Dar să știți că tristețea vine tot din personaj. Nu sunt filme de epocă, sunt filme de actualitate în care noi trăim și această tristețe se confundă tot timpul cu ce ne înconjoară. Poate că această așezare vine datorită vârstei, mă aud pe mine, nu știu ce să spun, dar în orice caz ar trebui să le mulțumesc regizorilor că au avut încredere în mine să mă distribuie. Iar bucuria jocului, indiferent cât de puternic sau cât de obosit aș fi fost în timpul filmării, m-a copleșit întotdeauna. Și atunci a ieșit așa un personaj, cum spuneți. Da, pentru că suntem totuși în decembrie, întotdeauna m-am uitat la Moș Crăciun, indiferent cât de obosit era, da, tot dăruia cadouri celor o mici. O infuzie de generozitate. Exact. De... Cam așa e personajul. De fapt, de asta am și fost distribuit. Care este următorul personaj pe care să-l așteptăm? Păi am lucrat la ultimul film al lui Cristi Puiu, în primăvară. Sierra Nevada? Da, o experiență absolut copleșitoare. Puiu este un regizor dincolo de regizor, dacă pot să-i spun așa. Gândul lui merge atât de puternic, nu numai vis-a-vis de personaje, vis-a-vis de poveste, vis-a-vis de introspecția pe care o face în viață, încât la un moment dat chiar te copleșește, ceea ce pentru actori este absolut extraordinar. Să ai lângă tine un permanent nervos, dar nervos din cauza unei neliniști artistice pe care o conține Puiu permanent, e o fericire. Sierra Nevada, am lucrat și la noul film al lui Dan Chișu. Aniversarea. Da. Deocamdată, titlul da. Aniversarea. Am făcut un personaj noul Selfie 2, al Cristinei Iacob. Și cam atât am făcut anul ăsta. E mult, oricum. E mult. Și personajele astea care vor veni pe ecrane, probabil că la începutul anului viitor, sunt din aceeași familie cu cele despre care vorbeam? Nu. E altfel de bonomie. Nu sunt aceeași familie. La Cristi sunt Unde sunteți bărbatul Ioane Crăciunescu. Ioane Crăciunescu, da, un domn profesor care are senzația că el chiar știe, dar viața vine peste el și asta e. La domnul Dan Chișu joc cu un fel de psiholog interesant. Care și el știe?
Nu, el nu știe. Plus este într-o relație directă cu psihologie, alte psihologie a unor preoți, foarte hazliu așa, din punctul meu de vedere. Iar la Cristina, în selfie sau cum o se numească, nu știu dacă o se numească la fel, mi-a părut foarte bine joc un om orb întâlnit pe stradă, care are o filozofie a vieții foarte asemănătoare a celor lor care chiar văd. Mă rog, nu spun mai mult. Cam astea sunt... aceste lucruri sunt făcute. În continuare nu știu dacă... Nu mai am. Mă gândeam acum câte probe am dat și... Oricum, prima jumătate a anului 2016 este asigurată. Da. Vă vom vedea pe ecrane și eu împreună cu ceilalți spectatori abia aștept. Și vă mulțumesc mult. Eu vă mulțumesc și să le dea Dumnezeu sănătate spectatorilor, să vină cât mai mulți la film. Și un an nou superb, mai bun decât toate la un loc, dacă se poate așa. Să dea Dumnezeu și noastră acasă.